Mamă, ce alb e gâtul și ce roșu sunt pe rest. Alb, roșu. Salut, sunt Odo de la Miere TV și astăzi este duminică, fraților. Este sfârșitul celei de-a 8-a săptămâni din programul meu de slăbit, Odo slăbește. Dacă vă întrebați de ce sunt așa roșu, o să vedeți imediat ce am pățit săptămâna aceasta și bineînțeles o să vă arăt și toate mesele pe care le-am avut. Iar la sfârșitul clipului mă voi cântări să vedem împreună câte kilograme am reușit să slăbesc săptămâna asta. Dacă am reușit să slăbesc. Începem săptămâna 8 de slăbit cu niște monstruzități aici. Eu mă pregătesc să plec la sală, dar când voi veni, voi mânca și voi arăta exact ce sunt aceștia. Și am revenit cu prima masă de săptămâna aceasta. Mi-a tăiat maica mea din dovlecelul ăsta umplut, cam așa arată. Și trebuie să mai îmi pună și o roșie umplută, că e prea puțin acolo. Am zis că e ora 7 și e prima masă. N-am apucat să mănânc până să plec la sală. Atât. Că vreau să mănânc fără pâine. A fost foarte bun, am mâncat fără pâine și cred că următoarea masă o să fie la ora 10 seara. O să mănânc o ciorbiță, ca fumec cu o ciorbă și mâncărică de linte. Dacă n-am mâncat mâncare din aia de linte tot weekendul și încă mai e foarte multă. S-a făcut ora 10 și am aici o ciorbă de porc cu ou, cartof. Voiam să mai mănânc și linte, însă nu cred că mai mănânc linte pentru că mai am o bucată din asta de carne. Cred că o să mănânc două porții de ciorbă. Ok, haideți că nu mai mănânc linte pentru că am mâncat tot weekendul linte. Am mâncat de vreo 4 ori și mi s-a luat. Iar ciorba asta e super bună. Mi-am pus deja a doua porție. Îmi place foarte mult carnea asta. Am mâncat fără pâine. Și la desert după aia o să am un bol din ăsta mare de pepene. O să-l iau sus și o să mănânc la laptop. Arată super bine pepenele ăsta. Cred că am aici un kilogram, un kilogram jumătate. Este singurul lucru care pot să-l mai mănânc. Pentru că este fresh, are multă apă și este dulce. Trebuie să fac ceva să mă trezesc mai de dimineață și să încep să mănânc mai de dimineață. Ca să pot să-mi împrăștie așa mesele pe parcursul zilei. Astăzi iar m-am trezit târziu, m-am trezit pe la 2 după masa și vă dați seama că n-am mai mâncat nimic până am plecat la sală la 3. Astăzi iar m-am trezit târziu și n-am apucat să beau decât o cafea cu două lingurițe de miere și acum am venit de la sală, e ora 5, vreau să mănânc niște zmeură din asta de aici, din curte. Nu am ce bune. O mănânc așa direct, nu mai spăl. Mă duc acum să mănânc ceva, că mi-e foame. Ok, este ora 5:30, prima masă a zilei de astăzi este o porție mare de linte. Cred că am aici vreo 300 grame de linte. Cârnați, prăjiți și castravete acru în salamură. O să mănânc fără pâine, e foarte bună lintea asta, mai ales după sală, are foarte multă proteină și este foarte sănătoasă. Cârnații nu sunt așa sănătoși, dar era poftă, vreau să mănânc și cu ceva cărniță. Dacă n-am mâncat la pepene zilele astea și maica mea zicea că e doar începutul. Ăsta e aliatul meu în curele de slăbire. Am luat și unul din ăsta galben. E înlocuitor de suc pepenele pentru mine. Și e foarte sănătos, are puține calorii și ăsta galben și ăsta roșu au amândoi 30 de calorii. Deci 30 de calorii pe 100 de gram, asta înseamnă că o să mănânc un kilogram și au decât 300 de calorii. Super tare. Hai să vedem că e prima dată când mănânc anul ăsta pepene galben. Mamă, ce bun ea. Asta e bun rău. Trebuie să-l cumpărăm și ăștia galbeni. Oricum amândoi sunt buni pentru slăbit, pentru că au foarte puține calorii. Multă lume crede că ăsta galben are mai multe calorii decât cel roșu, dar nu este adevărat. S-a făcut 10:30 seara și nu prea mi-e foame, m-a ținut foarte bine lintea aia. Dar trebuie să mănânc pentru că nu vreau să mai mănânc seara, noapte adică. O să mănânc destul de mult acum, ca să nu mai mănânc noaptea nimic. Am aici o ciorbă de porc, niște cartofi, legume. Foarte bună, am mâncat și ieri. Deci n-am apucat să iau câteva linguri și a venit și felul 2. Dovlecel umplut cu carne. Dovlecelul e foarte bun pentru slăbit, are decât 30 de calorii pe 100 de grame. Foarte, foarte slab caloric. O să le mănânc fără pâine, pentru că deja sunt foarte multe calorii aici. Deci îmi place carnea asta, fumată. E super bună. Are și ceva grăsime. Foarte bună ciorba, am terminat-o. Mi-am și un airan aici să-l iau cu mine sus, să mai beau, are puține calorii. Și asta e de la Lidl luat, e foarte bun. Da, și mâine mă gândeam să fac niște paste, să fierb niște paste și să strubesc carnea asta, așa să fac ca un sos.
pentru paste. Să tai și ăsta așa mai bucăți mai mici. Dulcelul. Cred că o să iasă super bun. Astăzi m-am trezit mai devreme și începem ziua cu o cafea pe care o îndulcesc cu două lingurițe de miere de rapiță. Nu mai este atât de cald, s-a mai răcorit și la noi și vreau să mănânc micul dejun, vreau să mănânc ceva înainte să plec la sală. Și pentru prima masă de astăzi am aici un ou făcut în tigaie, o brânză cottage de la Lidl, o folie de mușchi file, tot de la Lidl, o roșie și un ceai. Mi-am scos aici dulcelul umplut și l-am arunțit, vedeți cu sos ce mișto s-a făcut. Și dovlecelul l-am arunțit și acum aștept să se fiarbă pastele astea și o să le amestec. O să vă arăt după aia rezultatul final. Ok, am terminat pastele, cam așa arată, sunt foarte bune. Îmi plac foarte mult pastele, dar îngrașă destul de mult, așa că trebuie să am grijă cât mănânc. Mi-am pus aproximativ 100 de grame și acum este ora 7:30 seara, mănânc mai devreme astăzi. Nu vreau să mai mănânc până mâine decât pepene. Și acum o să-mi iau castronul ăsta de pepene și nu o să mai mănânc nimic până mâine. E cam acrișor ăsta, cașcavalul. Mergem la piscină și mi-am luat un fast food de la patiserie. E ora 5:30, acum am terminat sala, fost și la piscină și mănânc pepene roșu. Am stat decât 4 ore la soare și am înroșit rău de tot. M-a prins soarele tare de tot. Nu prea se vede aici, dar sunt roșu, roșu. Dar la picior se vede mai bine. Roșu, caracu. Și decât 4 ore, mă, frate, am stat. Am stat sub umbrelă și m-a luat rău, rău de tot. Așa că aveți grijă dacă vă duceți la plajă. E foarte puternic soarele, mai ales la prânz. Și în seara asta o să mănânc decât o ciorbă, pentru că sunt obosit, mă ustură și pielea, nu mai am poftă de mâncare. Ia uitați cum am făcut, scumând piciorul. Durerea asta e ca la tatuaj, așa. Simt furnicături, mă înțeapă și ard, bineînțeles. Și astăzi încep ziua cu o cafea, cu două lingurițe de miere și mi-a teama că mai aici am niște nectarine. Să mâncăm fructe. Ia uitați cum arată picioarele mele, încă nu s-au vindecat, încă sunt roșu. Mi-am dat acum cu o cremă de la Gelo Vital, azi noapte m-am dat cu roșie, cu piure de castravete, cu iaurt și cu încă o cremă, dar nu era specială pentru arsuri, o cremă grasă așa. Am reușit să dorm și astăzi continuăm chinul, mă ustură și astăzi rău de tot, așa că aveți grijă dacă vă duceți la plajă. E foarte periculos soarele. Ok, acum trebuie să încarc toate lăzile astea de miere. Trebuie să le bag aici în mașină, pentru că ai mei se duc la Călimănești weekendul acesta. Au fost și weekendurile trecute. Și dacă vreți să vă întâlniți cu ei, vedeți că sunt acolo vis-a-vis de Mănăstirea Cozia. După ce am încarcat duba, bag un castron din ăsta mare de pepene. Am transpirat rău și acum mă hidratez. Cred că am un kilogram aici. Prima am avut poftă astăzi de mâncare. De la arsurile astea, uite, ați mănânc aproape cu toată crema asta. Dar de seara avem ceva bun, ne-a pregătit mama ceva bun și o să rupem. Mamă, ce ai pregătit aici? Salată, roșii, castraveți, ceapă, pulpe la cuptor, ficăței, usturoi peste. Și aici, ce ai făcut? Dovlecel cu cașcaval, ai zis, și cu morcov. Ok, s-a făcut duminică. Haideți să tragem cântarul, să-l punem aici pe o pătrățică și să vedem câte kilograme are. Ok, am scris și aici pe foaia mea 118,8 kg în săptămâna 8. Asta înseamnă că am slăbit 500 de grame față de săptămâna trecută. Nu este foarte mult, dar este ok. Pentru că nu sunt deloc deshidratat, am băut 2 litri de apă pe zi. Plus ați văzut că am mâncat în fiecare zi ciorbă și am mâncat o grămadă de pepene, care conțin și ele foarte multă apă. Dacă vreți să vedeți și alte clipuri, le găsiți aici pe canal și
și veți vedea în fiecare săptămână tot ce am mâncat. Da, după cum vă spuneam, nu sunt deloc deshidratat și asta este foarte, foarte important, pentru că atunci când te deshidratezi poți să pierzi și 2 kg pe cântar, însă nu este cea mai bună soluție, pentru că eu nu mă pregătesc pentru un concurs sau ceva, pur și simplu vreau să slăbesc natural, să slăbesc încet, să îmi păstrez cât mai mult din masa musculară. De ce nu eventual să pun? Nu calculez caloriile, nu calculez macronutrienții, pentru că ați văzut că mănânc foarte multă mâncare gătită și este destul de greu să calculez câte calorii conțin mesele. Dar nu asta este cel mai important. Încercați să mâncați cât mai multe fructe și legume, pentru că dacă reușiți să faceți acest lucru, veți slăbi foarte ușor, veți slăbi de la sine. Nu trebuie să vă chinuiți foarte mult, trebuie să vă cântăriți toate lucrurile, să vă calculați calorile și așa mai departe. Fructele și legumele au foarte puține calorii, pepenele, căpșunile, 30 de calorii, dulceacul, ciupercile, ardeiul, roșiile, castraveții, ceapa, toate astea au la fel 30 de calorii, așa că încercați să mâncați cât mai multe legume, cât mai multe fructe. Alegeți-vă fructele care vă plac vouă și legumele care vă plac vouă cel mai mult, pentru că au un conținut scăzut de calorii, mult mai scăzut decât lucrurile procesate din comerț, junk food-urile și fast food-urile. Nici mie nu-mi plac fructele și legumele, dar atunci când încep o perioadă de slăbire, trebuie să consum foarte multe, pentru că mă ajută, au un volum foarte mare și foarte puține calorii și mă ajută foarte mult să am stomacul plin, să mănânc cât mai mult, fără să mă îngraș și fără să simt foamea. Însă mi-este greu de multe ori să mănânc atâtea fructe și atâtea legume, pentru că nu îmi plac atât de mult. Vă dați seama că îmi place mai mult să mănânc ciocolată, dulciuri și fast food-uri, să beau sucuri și să mănânc junk food-uri. Însă atunci când încep o perioadă de slăbire, trebuie să schimb complet dieta și să încerc să mănânc lucruri cât mai naturale, pentru că sunt și slabe în calorii, au un volum mare și mi-o oferă o senzație de sațietate. Și bineînțeles, nefiind obișnuit cu gusturile acestea, faptul că nu-mi plac atât de mult, mi-este și foarte greu să mănânc. Adică este mult mai ușor să mănânci 3 hamburgeri de la McDonald's decât să mănânci o salată mare de roșii, castraveți, ceapă sau spanac sau varză. E foarte ușor să mănânci lucruri gustoase. Partea cea mai nasoală este că lucrurile acestea gustoase și fast food-urile sunt foarte mici, le mănânci foarte, foarte ușor și poți să mănânci foarte multe față de lucrurile naturale, față de fructe, față de legume, care nu sunt atât de gustoase și sunt destul de mari pentru câte calorii au ele. Și bineînțeles, trebuie să fii foarte motivat când începe o perioadă de slăbire, trebuie să-ți dorești cu adevărat să slăbești, pentru că altfel nu vei reuși. Dacă nu te simți încă pregătit, nu este nicio problemă, mai așteaptă. Poți să începi inițial să scoți dulciurile, să scoți fast food-urile și să scoți sucurile din alimentație și este un început foarte bun. Iar apoi, ușor, ușor, pe măsură ce vei slăbi, te vei motiva din ce în ce mai mult. O să vezi că o să începi să mănânci mult mai sănătos, te vei simți mult mai bine, vei avea și energie pe parcursul întregii zile și cântarul o va lua foarte repede la vale. Bine, acum contează cât ai de slăbit. La mine o să dureze destul de mult perioada asta de slăbire, pentru că sunt abia în a 8-a săptămână și mai am foarte mult de slăbit, am 118,8 kg. Vreau să ajung la 96 de kg și cred că o să ajung cu ajutorul vostru, pentru că mă susțineți foarte, foarte mult. Din ce am văzut la ultimul clip, am avut mai multe vizionări decât de obicei. Vă mulțumesc foarte mult tuturor care ați apăsat și pe butonul de like și care v-ați abonat la acest canal, pentru că m-a motivat să slăbesc și să mănânc sănătos, să nu trișez, să nu mănânc porcării. Și lucrul acesta, vedeți bine că se vede, am început să slăbesc. Acum contează cât o să reușesc să mai țin această dietă, această dietă sănătoasă, echilibrată. Ar trebui să o țin toată viața, bineînțeles, și să nu mai consum tot felul de tâmpenii, însă probabil că o să mai încep să mai mănânc și alte lucruri bogate în calorii din oraș. Dar până acum am obținut destul de bine și am slăbit foarte, foarte bine. Dacă vreți să vedeți primii clipurile mele, abonați-vă și activați clopoțelul de notificări. Selectați acolo toate notificările, pentru că în fiecare duminică voi posta câte un clip nou cu perioada de slăbire și vom vedea împreună unde reușesc să ajung. Și vreau să încep să mai fac și niște rețete, să încep să mai gătesc și eu, să vedem ce lucruri putem să mâncăm, cum putem să adaptăm anumite lucruri, shawarma, pizza înghețată, încât să aibă un consum mai scăzut de calorii, să aibă o cantitate mai mare și să putem mânca mai mult fără să ne simțim vinovați și fără să ne îngrășăm. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să lăsați și un like, pentru că pe mine mă ajută foarte, foarte mult și mă motivează foarte tare să continui. Nu uitați să mâncați sănătos, fraților, nu uitați să faceți mișcare, este foarte importantă și mișcarea, pentru că îți accelerează metabolismul. Și nu uitați să mâncați produse apicole, pentru că sunt foarte bune pentru corpurile noastre. Nu trebuie să le cumpărați de la mine, puteți să le cumpărați de oriunde vreți voi. Până data viitoare, eu sunt Otto, v-am pupat. Ciao!